Hei! Boca, boca! Astăzi ne jucăm un băieți și să ne Ok. Avem mai multe personaje, așa. Și o să vă arăt imediat. Am jucat de o săptămână. Și, da. Ok. Acum intrăm. Deci am intrat. Ok. Așteptăm. Acest un răcel. Nu e ceva mai deci să mergem o casă. Intrăm în casă. Ok, am intrat. Ok. Aceasta e familia mea. Am și mama și fiică. Am două bine care le-am găsit. Și acum o să mergem la nani pentru că deja e seară. Păi o băgă deja la nani. Și pe asta mică. Trebuie să iau ceea de culcare. Asta e culcare. Și să mai iau pijama. Pentru tată. E greu să găsiți pijamale, ce vreți? Ok. Le punem pe toate la loc. Și acum mai punem să ne culcăm și punem și cățelușurile, că nu prea merge. Așa că, da. Ieșim afară din Boca. Am ieșit, așteptați dacă să mă vioră și eu. Mă hidratez. Eu să vin gazul. Am intrat acum într-un magazin de legume și multe chestii. Și o să merg la blog. O să merg ca să fac și acolo o familie mare. Aici avem un orășel și un magazin. Dau fetii aceștia să mănânce și nu pot să-i dau. O să dau și o să-i dau. Ok, am dat, i-am spușat că am trebuit. Și e vânzătoare. Uite, avem bani. Da. Ok. Ce să cumpărăm că eu chiar nu știu. Da. Ok, i-am dat să mănânce. Și acum eu aș vrea să cumpăr o cameră foto, da. Și un aparat de făcut poze. Camera fotoaparat spot, aia de mă rog. Ok, deci să-i punem mama și camera plătada și suportul la față. Să nu iau și un laptop, o să iau pentru că nu avem laptop și da. Vreau să am și un laptop. Și închidem laptop. Se poate închide? Nu se poate închide laptopul. Nu știu ce are, dar nu. Să iau. Și să nu mai arăt un colaj foarte frumos. Vreau să fac asta la soare. Da. Putem să am o șticuță de soare. Ia nu știu dacă putem. Ok. Am uitat asta pe aici. Am și aici și un tablouet. Nu știu cum să pun cum am pus. Ce este? Am dat, știam ce. Avem șoarpe, dar nu cred că avem cărășor. Sincer, nu avem, dar o să dau. Să dau să semințe. Nu știu, să-mi dai semințe, dar îi dai să mănânce semințe. Ce să fac? Eu am familia. Dar nu pot să-i bag înapoi în cușcă. Bun, dar nu contează. Nu dai papagal aici, putem să scoatem bani, dar nu merge. Foarte mulți bani, vedeți-vă? Aici am mai pus bani pentru că nu. Dar nu o să cumpăr pentru că deja am provizii. Ieșim afară. Din aici. Și intrăm aici. Ok. Iar se încarcă. Nu știu, mi-a apărut ceva, dar contează.
Ok, deci aici pe un tablou care aici era un safe. Deci nu sunt safe. Deci dacă bași toate aceste tablouri la gunoi, se zice că o să-ți dea o fetiță, dar eu nu prea cred, așa că o să pun tablourile eu, că le-am amestecat, nu știu de ce, le-am amestecat. Până ce am fost, cred. Și trebuie să vină tablourile astea. Nu știu să eu. Dacă nu e de ale și așa e de ale. Să văd că nu am cuțele. Și nu și la 6.000 de urmăritori o să ne și fața, deci da. Așa că, pa!